Învață să cumperi de la apicultor și scapă de riscurile inutile. Înainte de asta, nu uita de un like și follow. Cine nu cunoaște deloc mierea, cumpără cel mai ieftin produs, care e mereu lichid și transparent, crezând că e de calitate. Persoana care se pricepe va căuta mereu mierea sigură de la apicultor, chiar dacă s-a cristalizat, pentru că știe că acolo sunt toate vitaminele bune, nu în mierea cu adaosuri din comerț. De asemenea, mulți cred că mierea rezolvă absolut orice. Este foarte bună, dar dacă te doare gâtul tare și nu ai auzit de propolis, pierzi cel mai puternic aliat natural pe care ni-l dau albinele pentru a curăța infecțiile sau a reduce inflamațiile. Distribui acest video ca să știe toți ce să aleagă când caută data viitoare produse apicole. Cea mai mare greșeală a celor care nu sunt informați este felul în care folosesc produsele apicole. Ei cumpără mierea pentru a ști că o au acasă și o folosesc prea rar sau chiar uită de ea. Cine cunoaște regulile știe că mierea se pune doar în ceaiul călduț, iar polenul trebuie păstrat la rece ca să-și păstreze beneficiile. Tu ce produs apicol folosești cel mai des și pentru ce anume?